Uitați-vă, mă, fraților, și voi să vă trăiască familia voastră, hal de mesaj ce mi dă băiatul ăsta. Mi-a scris prima dată pe Instagram: ajută-mă, te rog, cu 2000 de euro, că îi trebuie 2000 de euro, nu știu pentru ce, să-și aranjează casa, nu știu ce. Și zic: mă, frate, eu nu pot să te ajut cu 2000 de euro, că n-am nicio atâția bani, că nu sunt eu multimilionar. În fine, am ignorat mesajul, am zis că nu pot să-l ajut cu atâția bani. După aia mă înjură să-ți fut familia, morții, rasa, așa și așa. Ce ziceți, mă, pe așa hal de oameni? Mă, fraților, nici eu nu sunt multimilionar. Bine, am eu bani mulți rău de tot, dar nici chiar așa milioane, miliarde de euro. Vă ajut și eu cu 2, 300, 4, 500 maxim, dar nu, fraților, cu 1000 de euro, 10, 20 de mii. Terminați să vă trăiască familia voastră. Cei care aveți nevoie, intrați pe Instagramul meu personal. Apropo, am bani mulți rău de tot. Vă pup. Uitați-vă.